Metroul din București, inaugurat în 1979, este nu doar un mijloc esențial de transport urban, ci și un simbol al modernizării capitalei României. De-a lungul anilor, această infrastructură a devenit parte integrantă a vieții de zi cu zi a locuitorilor orașului, transportând zilnic sute de mii de pasageri. Pe 12 decembrie 2017, printre acești pasageri se afla și Alina Ciucu, care nu știa că aceasta avea să fie ultima dată când aștepta sosirea metroului în stația Drestor 1. Au trecut 8 ani de atunci, dar îmi amintesc perfect momentul. Eu eram îngrozită de ce auzeam în timp ce ascultam știrile, care anunțau o tragedie greu de conceput. O tânără își pierduse viața la metrou, împinsă în fața trenului de o mână necunoscută. Toți cei care circulau cu metrou în perioada respectivă au fost șocați de aceste vești, gândindu-se că persoana împinsă ar fi putut fi chiar ei. Nu era clar dacă în spatele acestui gest fără milă se ascundea o răfuială mai veche sau care ar fi fost motivul. Pe măsură ce zilele treceau, detalii din cazul tragic au început să iasă la iveală. Alina Ciucu, fata care fusese împinsă, era o tânără de 25 de ani, originară dintr-un sat pitoresc din județul Dolj. Povestea sa este una comună pentru mulți tineri care părăsesc satele natale în căutarea unui viitor mai bun în capitală. Adoptată încă din copilărie de vecinii generoși, care locuiau peste drum de casa părinților naturali, Alina a crescut într-o familie care i-a oferit tot sprijinul pentru a-și construi un viitor. Mama sa biologică, copleșită de sărăcie, a făcut sacrificiul de a o lăsa în grija lor, sperând că Alina va avea șanse mai bune în viață. Rudele o descriu ca pe un copil exemplar, cu vise mari, care a plecat la București alături de prietenul ei pentru a-și construi o carieră. Alina lucra la o multinațională și era sprijinită de părinții adoptivi să urmeze o facultate în capitală. În seara fatidică, se întorcea acasă de la muncă, fără să știe că avea să devină victima unei tragedii șocante. În același timp, când Alina se afla la muncă, poate într-o pauză, savurându-și prânzul alături de colegii ei și făcând planuri pentru a doua zi, polițiștii primau o sesizare din partea unei alte fete, Alexandra Costache, o tânără care susținea că cineva a vrut să o ucidă la metrou. Dacă poliția ar fi luat în serios această sesizare numai. Alexandra avea 20 de ani în momentul în care s-a întâmplat incidentul, fiind pe drum spre dentist. La acea vârstă, ea era deja un sportiv de performanță cu un istoric impresionant, având o carieră de 11 ani în handbal la CSS2 București. Antrenorii și colegii de echipă susțin că sportul a fost un factor esențial care i-a salvat viața în acea zi tragică. Abilitățile dobândite de fată în timpul antrenamentelor și disciplina de care dăduse dovadă în toți acești ani au ajutat-o să rămână calmă și să facă față situației extrem de dificile. În data de 12 decembrie 2017, în jurul orei 3:30, am intrat singură în stația de metrou Costin Georgian cu intenția de a mă deplasa către stația de metrou Unirii. Când am coborât scările, am observat o femeie pe peron și mi-a rămas întipărită în minte pentru că se uita fix în ochii mei, deși eu nu o cunoșteam absolut deloc. După ce am ajuns pe peron, am mers până la jumătatea acestuia, unde m-am oprit și am început să mă uit pe telefon până când urma să vină metroul la 3:36, ora afișată pe ecranul electronic. În momentul în care am auzit metroul intrând în stație, am simțit de la spate, în zona omoplaților, cum două mâini m-au împins intenționat către linia de cale ferată a metroului și am făcut un pas mare, ajungând până la linia de siguranță marcată pe peron. Mă gândeam că o să mor. Când m-am împins a treia oară, m-am gândit că o să mor și atunci am avut acel reflex să mă întorc și am fugit câțiva metri. Au venit oamenii și au început să strige și să urle la ea: "De ce ai încercat să faci asta?" Eu nu mă uitam la ei, am avut un moment de confuzie. Ea tot repeta: Nu, a vrut să-mi ia banii." Era foarte calmă și hotărâtă. Am întors privirea și lumea pleca. Am fugit și eu să prind metroul. Îmi era frică să rămân cu ea pe peron. Am luat metroul și atunci am realizat ce putea să se întâmple. Nimeni nu mă băga în seamă. I-am spus prietenului meu că o femeie a încercat să mă omoare. La Tristor plângeam foarte tare, dar nimeni nu mă băga în seamă. Am ieșit din stație și am început să fug spre dentist, că acolo mergeam. L-am sunat pe tatăl prietenului meu să mă ia repede pentru că nu mă simțeam în siguranță. A venit, i-am povestit și a sunat la 112. Mi-a zis: "Nu-mi vine să cred că ei ne pun să cercetăm noi ce se întâmplă și să mergem la poliția metrou." Casiera a zis să mergem la Unirii, polițistul a zis:
stați să rezolv cazul de dinainte. Am așteptat 1 oră și jumătate, 2. Polițistul tot venea și spunea că mai durează 10 minute. Ne-au invitat în camera unde erau înregistrările video. A durat foarte mult pentru că nu mergeau majoritatea camerelor video. Am găsit momentul în care femeia m-a împins. Nu-mi imaginam că e așa rău, cu câtă ură a încercat să mă împingă, cât de puțin mai avea să reușească. Am exclamat: "O, Doamne!" Venise și șeful de la poliția metroului și a zis că nu e foarte grav ce s-a întâmplat și probabil nu o să o încadreze la tentativă de omor. Agresoarea se numea Magdalena Șerban, o femeie cu probleme psihice care părea că își caută victima perfectă. În imaginile surprinse de camerele de supraveghere se poate observa cu claritate cum Magdalena Șerban încearcă să o împingă pe Alexandra de mai multe ori. Cu o calmă și impresionantă prezență de spirit, Alexandra reușește să se eschiveze în fața atacurilor, demonstrând o agilitate și o luciditate remarcabile în momente de panică extremă. În ciuda tentativei repetate de agresiune, Alexandra reușește să se retragă într-o zonă sigură, păstrându-și echilibrul și fiind capabilă să evite pericolul iminent. Acest comportament a fost apreciat de martori și de cei care au analizat materialul video, subliniind cât de mult a contribuit pregătirea sa fizică și mentală la salvarea vieții sale. În timp ce eram în pasaj între magistrale la Unirii, am auzit că n-a avut loc un suicid la Dristor. Am ajuns acasă și târziu am primit un apel de la Poliția Capitalei să dau alte declarații. Am plecat spre poliție. Le-am descris persoana. M-au invitat într-un birou și mi-au spus: "Uite, poate poți să vii să vezi dacă ea e agresoarea." Au spus: "Cred că am prins-o. Dacă poți să te uiți pe ușa din stânga." Am recunoscut-o deși era fără batic. Era foarte schimbată. Am recunoscut-o după trăsăturile chipului și după haine. De la momentul în care Alexandra a fost împinsă pe peronul stației Costin Georgian, până la incidentul fatal din stația Dristor 1, au trecut câteva ore care ar fi putut salva viața Alinei Ciucu. În acele ore cruciale, în timp ce autoritățile analizau cu întârziere imaginile de pe camerele de supraveghere și minimizau gravitatea evenimentului de la Costin Georgian, Magdalena Șerban circula nestingherită prin rețeaua de metrou. Atât sistemul tehnologic, cât și cel uman au eșuat într-un mod tragic, oferindu-i acesteia posibilitatea să comită o nouă faptă teribilă. La Dristor 1, în seara fatidică, peronul era aglomerat, oamenii așteptând trenurile după o zi lungă de muncă. Printre aceștia se afla și Alina Ciucu, întoarsă de la serviciu. Ea aștepta liniștită trenul, complet nepăsătoare la pericolul care o pândește. Un pericol venit din partea unei persoane necunoscute, cu un trecut întunecat și o minte tulburată. Când trenul s-a apropiat, Magdalena Șerban, cu o răceală cruntă, fără nicio urmă de umanitate, a împins-o pe Alina în fața trenului. Nimeni nu a putut interveni la timp. Imaginile surprinse de camerele de supraveghere arată momentul în care Alina a încercat să se agațe disperată de marginea peronului, doar pentru ca Magdalena Șerban să o lovească în cap cu piciorul. Secunde mai târziu, metroul a ajuns în dreptul peronului. După 4 ore de la comiterea crimei, polițiștii au reușit să o localizeze pe Magdalena Șerban. Am procedat la interceptarea acesteia la legitimare, moment în care aceasta a ținut morțiș să-și sune avocatul, fără ca ea să fie acuzată. A luat telefonul în mână, a apelat anumite numere, nu știu că nu îi răspundea nimeni. Inițial a refuzat să ne însoțească la sediul poliției, după care a înțeles că suntem polițiști și ne-a însoțit. A avut o reacție ostilă în momentul în care am încercat să o băgăm în autovehicul. A devenit agitată și i-am imobilizat mâinile să nu-i atace pe vreunul dintre colegii noștri. Toată lumea dorea să înțeleagă motivele din spatele gestului Magdalenei Șerban. De ce simțea nevoia acută să ucidă? La întrebarea de ce, răspunsul ei a fost legat de un aspect personal. A spus că a împins prima victimă pentru că aceasta semăna foarte mult cu o persoană cu care a trăit în Spania. Un motiv halucinant și tulburător. Am simțit rău în ziua aceea. Am căutat de lucru la metrou, la mai multe stații, pe la chioșcuri. M-am simțit nefolositoare. S-a întâmplat ce s-a întâmplat și îmi pare rău. Am lucrat și în Spania, la curățenie. În Spania am fost internată într-un spital de psihiatrie. Am avut gânduri negre, amețeli. Mă refer la aceste acțiuni făcute de mine. Era înainte de sărbători. Nu cunosc bine stațiile de la metrou.
Prima fată semăna foarte mult cu cea la care am fost în Spania. Fața ei îmi era cunoscută. Mi-au venit gânduri negre să o împing pe stația de la metrou, pe podeaua dintre stații. După aceste gânduri, am acționat. Am văzut-o când aștepta metroul. Erau mai multe persoane acolo. Am împins-o odată, după care m-a împins și ea, moment în care am împins-o și eu să nu cad. După ce am împins-o prima dată, a căzut pe podea. Și a doua oară, tot pe podea ar fi căzut, pentru că nu s-a mișcat, a opus rezistență. După aceea, a venit metroul, iar ea a plecat. Eu am ieșit afară, m-am dus și am mâncat, apoi am mai întrebat pe la magazine dacă au nevoie de vânzător. Nu am găsit și am plecat la Dristor. Am început să mă uit la mai multe persoane și vedeam negru în jurul meu. Una dintre tinere s-a apropiat mai mult de mine și eu am împins-o. Finalul nu l-am văzut, că am plecat. A căzut pe șine. A încercat să se ridice. Distanța era mai mare de 1,5 metri și nu se putea ridica. Era cu mâinile întinse pe plafonul pe care așteaptă călătorii și avea o geantă în una dintre mâini. Eu am lovit geanta, nu pe ea. Nu știu dacă încerca să se ridice. Nu am încercat să o ajut pentru că voiam să plec. Numai de un bărbat putea fi ridicată de acolo. Întrebată fiind despre Alina, fata care și-a pierdut viața, atacatoarea susținea că pur și simplu a văzut negru în fața ochilor. Toate persoanele au văzut că era cineva pe șine, dar nu au ajutat pentru că au văzut că vine metroul. Eu nu am văzut că vine metroul. Am plecat de acolo, dar am auzit niște țipete. Când le-am auzit, eram pe scările rulante de afară. După aceea, am fost să-mi cumpăr niște pantaloni și apoi m-a luat poliția. Nu eram curioasă ce s-a întâmplat cu persoana pe care am împins-o pe șine, pentru că voiam să-mi cumpăr niște pantaloni și, neavând bani mulți la mine, căutam unii mai ieftini. Prima persoană am împins-o pentru că semăna mult cu prietena mea din Spania. La a doua persoană mi s-a făcut negru în față. Prima a opus rezistență, a doua nu. Nu știu de ce nu a opus rezistență, era mai slăbuță. Nu le-am împins la fel. În ziua aceea mi-a fost rău mereu și nu m-am calmat neapărat după ce am împins-o pe prima persoană. Se mișca într-un fel, asculta muzică tare, semăna foarte mult cu fata la care am fost în Spania. Dacă cineva face un rău și altcineva îi răspunde cu același rău, eu îi spun ceartă. Deși Magdalena Șerban suferea de tulburări psihice severe, anchetatorii au concluzionat că la momentul comiterii faptei ea avea discernământ. Aceasta este o realitate curuntă care ridică întrebări serioase despre sistemul de sănătate mentală și despre cum a fost gestionată toată situația ei de-a lungul timpului. Dacă a fost deja implicată în episoade violente și cu antecedente de comportament periculoase, nu ar fi trebuit să existe un sistem de monitorizare mai eficient? De ce nu s-a intervenit mai devreme? Stigmatizarea problemelor psihice și lipsa de resurse adecvate pentru persoanele cu astfel de afecțiuni contribuie la ignorarea semnalelor de alarmă. Aceste neajunsuri duc, din păcate, la tragedii ca cea de la metroul din București. Și cine plătește prețul? Oamenii vulnerabili și, în cele din urmă, victime nevinovate, cum a fost Alina Ciucu. Dacă am avea mai multă empatie și un sistem mai bine pus la punct, poate am putea preveni astfel de evenimente dureroase. După arestarea Magdalenei Șerban, mama acesteia a declarat că a realizat că fata ei a suferit o traumă în timpul șederii în Spania și că, deși a încercat să avertizeze autoritățile despre comportamentul ei periculos, nimeni nu a luat în seamă semnalele de alarmă. Acesta este un exemplu clar de faliment al sistemului care nu reușește să ne protejeze încă o dată, nici pe noi, nici pe cei care suferă de astfel de boli. Fata mea a plecat din Craiova în 2008, în Spania. Iar acolo a pățit ceva groaznic, o traumă ceva, atunci s-a îmbolnăvit. A vrut să facă greva foamei ca să moară, n-a vrut să mai trăiască, nu a vrut să meargă la spital și-au luat-o cu forța. N-a vrut să mai audă de noi. Nu ne băga în seamă, nu voia să vorbească cu noi. N-a vrut să stea de vorbă cu nimeni din tot neamul. Fata a stat 4 luni internată la spitalul de psihiatrie din Madrid. Tatăl ei a stat 2 ani acolo cu ea. Tatăl a sperat că își va continua tratamentul. Acum o lună a venit în Craiova, depunea plângeri peste tot. Am anunțat poliția, salvarea, n-a vrut nimeni să o ia. Ni s-a spus că nu e un pericol.
Medicul psihiatru care a examinat-o pe Magdalena Șerban a explicat că în astfel de cazuri există numeroase blocaje cauzate de birocrație și de legea care impune ca riscul să fie iminent pentru ca medicii să poată interveni. Din păcate, această reglementare face ca multe cazuri de tulburări psihice grave să fie ignorate, chiar dacă istoricul pacienților arată o escaladare evidentă a comportamentului periculos. De multe ori, atunci când pacientul refuză internarea și nu prezintă semne clare de tulburare psihică, medicii nu au niciun instrument prin care să ajute persoana în cauză, iar recomandările lor devin simple sugestii. În cazul Magdalenei, familia a semnalat de mai multe ori problemele, dar autoritățile au ignorat avertismentele până când tragedia a avut loc. În urma acestui incident s-a constatat că Magdalena avea discernământ în momentul faptei, iar din acest motiv nu a fost internată într-o unitate de psihiatrie, ci a fost condamnată la închisoare pe viață. În prezent se află încarcerată la penitenciarul Târgșor, într-o celulă cu alte 3 femei condamnate tot pentru crimă. Este supravegheată cu strictețe pentru a se asigura că urmează tratamentele psihiatrice și nu doar se preface că ia pastilele. De asemenea, există posibilitatea ca Magdalena să poată solicita eliberarea condiționată după 25 de ani de închisoare, dar aceasta nu este automată. Instanța va analiza comportamentul ei și dacă reprezintă un pericol pentru societate. Oare pe lângă câți criminali trecem în fiecare zi fără să știm? Cazul Magdalenei Șerban a continuat să fie discutat intens în media, mai ales în cadrul emisiunii Acces Direct, moderată de Mirela Vaida la momentul respectiv. În 2021, Vaida a dezvăluit public câteva mesaje și comentarii care păreau a veni din partea unui cont cu numele Magdalena Șerban. Aceste mesaje conțineau amenințări violente la adresa moderatoarei TV, iar aceasta a declarat că se simte în pericol și că se teme pentru viața ei, având în vedere gravitatea amenințărilor primite. Totuși, nu se știe sigur dacă în spatele acestor mesaje de amenințare s-a aflat Magdalena Șerban. Crima de la metrou reprezintă o tragedie care nu doar că a șocat întreaga societate românească, dar a și pus în evidență eșecurile grave ale sistemului, de la lipsa de intervenție timpurie la ignorarea semnalelor de alarmă. Chiar dacă autoritățile și medicii au avut la dispoziție informații și semnale care ar fi putut preveni tragediile ulterioare, intervențiile s-au făcut mult prea târziu. Acest caz ridică întrebări importante despre modul în care sunt tratate tulburările psihice și despre rolul sistemului în protejarea celor vulnerabili, dar și despre faptul că uneori victimele plătesc un preț mult prea mare pentru neglijența celor care aveau datoria de a le proteja. Mulțumesc că ați urmărit acest episod și că ați ales să fiți alături de mine în explorarea acestei povești îngrozitoare. Rămâneți în siguranță și aveți grijă de voi și de cei dragi. Ne revedem curând cu un nou episod.